senta na virada, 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 senta na virada. Deixa o destino nos mostrar um caminho. A vida segue em frente, nada é em vão. No beat da vida, solta mais uma aqui. Essa vibe sente a conexão. Muda a perspectiva, cura a solidão. Abraça o momento, abre o coração. No beat da No, non ti separi come ti premo. Așa este, culcă așa se scoate. Dar numai e acolo, mă. De ieri, mergând și venind, se poate vedea așa. Mi faccia rău pe telefon. Era, uite, așa. Acum mi-a dat ceva. A mea era la alea de mașină. La 7 s-o spus, că ți-o sunat alarma, eu n-am auzit. Și m-o trezit. Nu îi sună alarma la ta. Eu am auzit ceva seară cu Diana că merg, am zis că te scoală. O venit, te-o sculat, nu știu cum, nu te-ai sculat. Iar o venit înapoi. Și atunci am cerut o tigaie și o lingură de lemn, să te scaule. Am zis, nu trește. Ora vine iară. Și toate că am auzit, hai să sunăm. Ce-a făcut? Ce fac Marus? Pune la mașină să-ți arate mâna stângă. Arată mâna stângă. Are inele.